Aho, aho, copii și frați, stați puțin și nu mânați, lângă boi vă alăturați și cuvântul mi-ascultați. Mâine anul se noiește, plugușorul se pornește, începe a ura pe la casa colinda. Iarnă grea, o mătui mare, semne bune anuare, semne bune din belșug pentru braza de sub plug. Plugușor cu 4 boi, mânați plugul, măi flăcăi. Hăi, hăi, s-a sculat mai am bădica Traian și-a încălecat pe un cal învățat cu șaua de aur, cu nume de graur, când mătase împletit în 6 cât vița de groasă, el în scări s-a ridicat, peste câmpuri s-a uitat să aleagă un loc curat de arat semănat și-a plecat într-o joi cu un plug cu 12 băi, băi băureni în coadă codolbeni și în frunte țintănței. Ia-i mânați, măi flăcăi, hăi, hăi, la lună, la săptămână și un plug cu aur mâna. Și el vrut să vadă de dete Dumnezeu roadă. Era în spic cât vrabia, era în bob cât trestia. Ia mai mânați, măi, hăi, hăi. Traian iute s-a întors și din graj de alt cal a scos. Un alt cal mai năzdrăvan cum îi place lui Traian. Negru ca corbul, iute ca focul de nu-l prinde locul. Cu potcoave de argint ce de sporul a fugit. Traian iute a încălecat, la tinchina a apucat și oțel a cumpărat ca să facă seceri mari pentru seceri rătortari și altele mai mititele pentru fete ocheșele și neveste tinerele. La anul și la mulți ani. Hăi, hăi, hăi.